Am încercat să stau îmbrăcat, dar e imposibil pe căldura asta. Cred că sunt 60 de grade, sunt 30 de grade. Aceasta e bicicleta pe care am readus-o la viață. Normal ar fi fost să dau mai întâi cu o soluție de capantă, după aia să dau cu o soluție care să curețe toată vopseaua și după aia să dau cu ceva soluție care să ajute noua vopsea să se lipească. Dar pe mine, cum nu mă interesează bicicleta să fie bicicleta perfectă, să fie frumusețea de pe pământ, să fie nu știu ce, e o bicicletă pe care am salvat-o de la gunoi până la urmă. Am vopsit-o direct, fără să pierd prea mult timp. Și acum urmează despachetarea și montarea, să vedem dacă e mai frumoasă ca înainte sau dacă am muncit degeaba. Ok, așa arată bicicleta momentan până îi mai pun niște stickere și până o să-i cumpăr o furcă din aluminiu, pentru că suspensiile nu mai funcționează oricum, deci nu are rost să o păstrez. O să-i pun una ușoară din aluminiu, care mai costă între 50 și 100 de lei, dar momentan am investit undeva la 250 de lei în ea și e complet funcțională, iar estetic pentru mine arată destul de bine. Singurul lucru mai complicat pe care l-am avut de făcut a fost să combin cele 7 viteze din schimbătorul din față cu cele 6 foi de pe roata din spate și cu cele 8 viteze pe care poate chestia aia, schimbătorul de pe spate, să le schimbe. A trebuit să le combin pe toate ca să poată să-mi schimbe măcar 6 viteze pe spate cât are foaia. Aripa care a fost montată pe cadru când am luat-o are o mică ruptură aici, în rest cea pe spate e completă, dar asta nu afectează cu nimic funcționalitatea, pot să merg cu ea așa până se rupe de tot. Sau câteva șuruburi ruginite aici, pe la pipă, dar se pot înlocui foarte ușor, asta e cea mai mică problemă.